asta arată. Uite. S-a dus încolo. Ba nu, e aici. Aici, Vai de mine. Uite, și acolo biciclist. Uite, atacă. Iară. Ai, vere, incredibil. Nu, nu! Poate să-l dracu pe mașină. Aveți grijă că vine! Măi. Bă, hai să luăm noi pe om, că nu putem așa. Păi cum dracu, vede? Cu lupul. Doamne, și ferește-mi sărat.